Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Atmosfera de pe platoul Cranberries Herbet era ca orice altă zi de filmare, plină de lumini intermitente, camere în mișcare și un murmur constant de dialog repetit și râsete înăbușite. Totuși, ceva deosebit a plutit în aer, o șoaptă de complicitate între echipa tehnică și distribuție, de parcă toți împărtășeau un secret. Slatirkoglu, protagonista care o interpretează pe Doga, s-a plimbat între scene cu energia ei obișnuită, fără să-și imagineze că fiecare gest și fiecare cuvânt pe care a auzit-o făcea parte dintr-un plan ascuns. Ceasul marca începutul unei noi zile, dar pentru ea, acea dimineață nu avea să fie ca celelalte. Aniversarea ei de 26 de ani era pe cale să devină o amintire de neuitat. Pe măsură ce orele treceau, totul părea să meargă normal. Scenele episodului au fost înregistrate conform planificării, iar concentrarea lui Slatirkoglu a fost absolută. Talentul și dăruirea ei au strălucit ca întotdeauna, fără să țină seama de privirile pline de cunoștință pe care colegii ei le-au schimbat de fiecare dată când se întorcea. Camerele înregistrau mai mult decât spectacole în acea zi, surprindeau magia tăcută care precede o mare surpriză. Holurile decorate discret ale setului ascundeau baloane, lumini și un tort care își aștepta intrarea mare. Fiecare persoană din echipă a fost sincronizată ca și cum ar fi o coreografie invizibilă. În cele din urmă, când o interpretare cheie s-a încheiat, regizorul a anunțat o pauză neobișnuit de lungă. Slatirkoglu, confuză, dar recunoscătoare pentru răgaz, s-a îndreptat către colțul unde de obicei își revizuia scenariile. Atunci s-au stins luminile de pe platou, iar liniștea i-a luat prin surprindere pe toți cei prezenți. În câteva secunde, a început să sune o melodie blândă, iar în spatele unui tort uriaș luminat de lumânări pâlpâitoare a apărut o serie de însoțitori. Ochii lui Slatirkoglu s-au deschis larg, mai întâi de nedumerire, apoi de emoție pură. Tortul decorat delicat, acoperit cu un 26 spumos, a fost împins spre ea de cel mai apropiat membru al distribuției, care nu și-a putut reține o lacrimă de bucurie. Slatirkoglu și-a ridicat mâinile la gură, profund mișcată. Nu mă așteptam, repetă el între râsete nervoase, în timp ce aplauzele umpleau platoul ca o îmbrățișare colectivă. Regizorul, încă cu camera rulând în modul documentar, a surprins fiecare expresie autentică care a înflorit pe chipul actriței. Luminile s-au aprins încet, dezvăluind decorațiuni festive în fiecare colț al studiului. Rând pe rând, colegii ei s-au apropiat să o felicite, fiecare cu cuvinte calde și îmbrățișări sincere. Era ceva magic în acea atmosferă, un fel de familie formată nu din legături de sânge, ci din luni împărtășite de emoții intense și muncă grea. Slatirkoglu, cu ochii strălucind de recunoștință, a mulțumit tuturor, în special echipei de producție care a orchestrat atât de atent surpriza. Tortul a fost tăiat printre râsete și anecdote de la filmare, iar în scurt timp setul a fost umplut cu parfumul dulce de vanilie și ciocolată. În timp ce degustau primele piese, unii actori și-au amintit cum a fost să lucrezi cu Slatirkoglu din prima zi. Ea nu este doar profesionistă, ci are și un suflet nobil, a spus unul dintre membrii distribuției veterani, ajungând la un acord general. Calitățile sale umane păreau să rezoneze și mai tare decât talentul său în fața camerei. Sărbătoarea nu a fost doar pentru ziua lui, ci și pentru persoana care a fost. Într-o lume în care faima poate schimba oamenii, Slatirkoglu a rămas fermă în smerenia ei. Într-un colț al platoului, cineva a proiectat o serie de fotografii nevăzute anterior cu Slatirkoglu, de la primii ei pași în serie până la momentele spontane din culise. Actrița nu a putut să nu se emoționeze văzând cât de mult a trăit într-un timp atât de scurt.
Privirea lui, care străbătea imaginile cu tandrețe, reflecta un amestec de nostalgie și speranță. Am crescut atât de mult aici, iar tu ai făcut parte din acea călătorie, spuse ea, cu vocea tremurândă, dar hotărâtă. Ovația a fost imediată. Cel mai emoționant moment a venit când unul dintre producători a oferit lui Slatircoglu un caiet plin cu mesaje scrise de mână din partea întregului echipaj. Fiecare pagină conținea gânduri, mulțumiri și urări sincere pentru noua sa călătorie în jurul soarelui. Slatircoglu o ținea blând, de parcă ar fi fost o comoară. Acesta valorează mai mult decât orice cadou, murmură el, strângând caietul la piept. Era evident că acea zi, dincolo de sărbătoare, atinsese sufletele tuturor celor prezenți. Când filmările au reluat câteva ore mai târziu, ceva se schimbase. Energia Slatircoglu era și mai strălucitoare, de parcă sărbătoarea i-ar fi insuflat o nouă forță. Performanța sa din scena următoare a fost atât de intensă și autentică încât a adus lacrimi mai multor membri ai echipajului. El nu juca doar actorie, trăia în fiecare cuvânt, fiecare emoție. Se părea că ziua de naștere a sărbătorit nu numai nașterea ei, ci și renașterea ei artistică. Ziua s-a încheiat cu o scenă finală filmată la apus, în care Slatircoglu, încă zguduită de entuziasmul sărbătorii, a privit la orizont așa cum ar face personajul ei. Regizorul a cerut tăcere și a lăsat filmarea să dureze câteva secunde mai mult decât de obicei, imortalizând acel moment perfect. Apoi a strigat cut, iar platoul a izbucnit din nou în aplauze. Nu din cauza scenei, ci din cauza a tot ceea ce am trăit în acea zi. Pentru Slatircoglu, pentru lumina ei, pentru cei 26 de ani și pentru ceea ce avea să vină. În acea noapte, în timp ce conducea acasă cu zâmbetul pe buze, Slatircoglu s-a uitat pe geamul mașinii la luminile orașului. S-a gândit cât de repede a trecut timpul, la tot ce învățase, la provocările pe care le depășise și la visele pe care mai avea de îndeplinit. Se simțea norocoasă, împlinită, recunoscătoare. Ziua lui de naștere fusese mai mult decât o sărbătoare, fusese un act de iubire împărtășită. Și în inima Cranberries Herbet, în acea zi, Doga și Slatircoglu era una. Pascali.